Generalul s-a uitat la mine de parcă ar fi văzut o fantomă. Nu la uniforma mea, deși era tăiată la cusătura de pe umăr drept, cu o tăietură dreaptă, deliberată, imposibil de ascuns sub epoleți. S-a uitat la insigna cu numele meu de familie. Buzele i s-au mișcat fără sunet. Apoi, cu o voce joasă, aproape șoptită, a zis ceva ce nu mă așteptam să aud vreodată într-o sală de interviuri a Ministerului Apărării Naționale. Stai puțin, tu ești ea? Nu știam ce să răspund. Stăteam acolo în fața unui birou masiv de stejar, cu umărul drept al uniformei crăpat de-a lungul cusăturii, cu inima bătând atât de tare că mi-auzea răsuflarea tremurată. Și nu știam ce vrea să spună generalul. Ce întrebare era asta? Cine era ea? Și de ce fața unui bărbat care condusese campanii militare în 3 țări devenise brusc palidă ca varul? Dar ca să înțelegeți cum am ajuns acolo, trebuie să vă duc înapoi. Înapoi în vara aceea sufocantă, în Văleni, în casa cu gard de lemn vopsit verde și cu liliac uscat pe prispa din față, unde totul a început să se destrame. Mă numesc Raluca Dănilă. Am 28 de ani și sunt stomatolog de profesie. Sau mai bine zis, eram pe cale să devin ceva mai mult decât atât. Crescusem în Văleni, un sat de câteva sute de suflete din județul Buzău, cu un drum național plin de gropi și cu un singur magazin mixt, unde se vindea totul, de la pâine la sârmă ghimpată. Mama mea fusese asistentă medicală la dispensarul din comună toată viața ei, iar tata lucrase la fabrica de cherestea, până când fabrica se închisese și el se pensionase înainte de vreme, cu spatele stricat și cu un sentiment difuz de amărăciune pe care nu și-l mai ascundea. Eu plecasem din Văleni la 17 ani, cu o valiză și cu o bursă câștigată prin concurs pentru Facultatea de Medicină Dentară din București. Mă întorsesem în fiecare vară, cu trenul, cu geamantanul mai greu și cu gândul că îmi voi face un rost în altă parte. Și mi l-am făcut. Am terminat facultatea. Am făcut rezidențiatul. Am lucrat 2 ani într-un cabinet privat din capitală. La 28 de ani aveam un salariu decent, o garsonieră închiriată în sectorul 3 și, lucrul care mă mândrea cel mai mult, un dosar depus pentru un program special al Ministerului Apărării Naționale. Un program de stomatologi militari care deserveau unitățile din zone rurale și izolate. Nu visasem la asta toată viața. Visul venise târziu, după ce citisem un articol despre medicii militari care lucrau în zone unde nu exista niciun cabinet stomatologic la mai puțin de 50 de kilometri. Oameni care sufereau de dureri de dinți săptămâni întregi pentru că nu aveau cu ce plăti transportul până la oraș. Copii care pierdeau dinții definitivi din cauza unor infecții tratabile. Mi se strânsese stomacul citind. Mă recunoșteam în acei oameni, nu în suferința lor, ci în locul lor, în geografia aceea a lipsei. Eram din Văleni. Știam cum arată un sat unde ambulanța ajunge cu întârziere și unde nimeni nu-și permite să meargă la specialist. Dosarul fusese acceptat în primăvară. Interviul era programat pentru o zi de miercuri, în iulie. O zi de miercuri pe care o marcasem în calendar cu 3 luni înainte și la care mă pregătisem cu o meticulozitate pe care nu o mai avusesem niciodată față de nimic. Uniforma militară de protocol, cea pe care trebuia să o port la interviu, o primisem cu 6 săptămâni înainte prin curier. Era perfectă. O verificasem de 3 ori. Cusăturile drepte, nasturii toți la locul lor, insignele aplicate exact conform instrucțiunilor primite. O pusesem în husă și o atârnasem pe ușa dulapului din dormitor să nu se șifoneze. Sora mea, Simona, venise la mine în București cu 2 zile înainte de interviu. Simona are 32 de ani, cu 4 mai mult decât mine, și a locuit toată viața în Văleni. S-a măritat la 24 cu Gică Nedelcu, cel care acum are o firmă de transport, 2 copii și un obicei bine consolidat de a se întoarce acasă după miezul nopții. Nu e treaba mea să judec căsnicia surorii mele și nu am judecat-o, dar Simona m-a judecat pe mine toată viața. De când câștigasem bursa aceea, de când plecasem din sat, de când devenisem doctorița din București, cum îmi spunea ea cu un zâmbet care nu era niciodată complet cald. Am venit să te văd înainte de marele eveniment, îmi spusese la telefon, cu tonul acela al ei, ușor ironic, ușor afectuos, imposibil de descifrat complet. Venise cu trenul, cu o sacoșă de plastic cu roșii din grădina mamei și cu bobiță după ea, câinele nostru de familie, o taxă bătrână de 11 ani, cu blana cărămizie devenită gri la bot și cu picioarele din față ușor înțepenite de artrită. Mama îl trimisese cu Simona pentru că,
Bobiță tânjește după tine și are nevoie de aer de oraș. Nu știu ce aer de oraș credea mama că respiră o taxă bătrână pe bulevardul Camil Resu, dar nu am comentat. Îl luasem în brațe pe Bobiță și îl simțisem cum îmi linge obrazul cu limba lui răcoroasă și mă bucurasem sincer. Seara fusese plăcută la suprafață. Mâncasem roșiile cu brânză de burduf. Simona băuse 2 pahare de vin. Îmi povestise despre copiii ei. Andrei cel mare intrase la liceu în toamnă. Mădălina cea mică avusese o angină. Și eu îi ascultasem cu atenție, cu gândul totuși împărțit între conversație și interviul de a doua zi dimineață. Seara târziu, înainte să mă culc, verificasem din nou uniforma în husă. Era acolo, perfectă. Bobiță dormea deja ghemuit la picioarele canapelei pe care Simona o ocupase. Am stins lumina și am adormit cu alarma setată la 6 dimineața. Nu știu exact la ce oră s-a întâmplat. Știu că era încă întuneric când am deschis ochii, dar nu din cauza alarmei. Bobiță scheuna în living. Un scheun scurt, repetat, ca atunci când simțea ceva ciudat. M-am întors pe o parte și am închis ochii din nou. Câinii bătrâni au somnul agitat. Nu am dat importanță. Dimineața la 6:30 am deschis husa. Uniforma era tăiată. O singură tăietură, lungă de vreo 10 centimetri, exact pe cusătura umărului drept. Dreaptă, precisă. Nu un accident, nu o smucitură. Cineva luase un cuțit și tăiase deliberat. Simona dormea pe canapea cu fața spre perete. Sau se prefăcea că doarme. Mi s-au înmuiat genunchii. Am stat un minut întreg în mijlocul dormitorului, ținând uniforma în mână, încercând să înțeleg ce vedeam. Creierul meu refuza. Era o eroare. Trebuia să fie o eroare. Poate husa fusese prinsă undeva și se rupsese cusătura singură. Dar știam că nu era așa. Tăietura era prea dreaptă, prea intenționată. Am intrat în living. Simona nu s-a mișcat. Simona, trezește-te! S-a întors încet, cu ochii umflați de somn sau de altceva, și s-a uitat la uniforma din mâinile mele fără nicio urmă de surpriză. Asta m-a izbit mai tare decât orice. Nu a fost surprinsă. Nici măcar nu a încercat să simuleze surpriza. "Ce-ai făcut?" am întrebat-o. Și vocea mea ieșise mai mică decât intenționasem, mai puțin sigură, mai tremurată. "Nu știu despre ce vorbești," a zis ea, și s-a ridicat în capul oaselor, trăgând pătura după ea. "Uniforma e tăiată, Simona. E tăiată cu cuțitul. Poate ai agățat-o de ceva." Îmi venea să urlu, dar nu am urlat, pentru că în mine funcționa deja acel mecanism pe care îl cunoșteam de când eram mică. În fața Simonei, îngheț. Îngheț și calculez. Îngheț și încerc să fiu rațională în timp ce ea e haotică. Am sunat-o pe mama. Mama a răspuns la al 3-lea apel, somnoroasă. "Mama, uniforma mea pentru interviu e tăiată. Simona!" "Raluca, nu mai face scandal înainte de ora 7 dimineața. Sigur s-a agățat de ceva. Du-te la interviu, nu te mai agita." Am închis telefonul. Bobiță se uitase la mine de la picioarele canapelei cu ochii lui căprui și umezi, cu capul plecat ușor într-o parte, ca și cum ar fi înțeles că ceva nu mergea bine. I-am pus mâna pe cap și el a stat nemișcat, lăsându-mă. Aveam 50 de minute până la ora la care trebuia să plec. Uniforma era tăiată. Și eu trebuia să mă decidă. Renunț sau merg cu ea așa? Am luat-o și am îmbrăcat-o. Tăietura era vizibilă, nu catastrofal, dar vizibilă. O linie deschisă pe cusătura umărului de vreo 10 centimetri, care se lăsa ușor în jos când ridicam brațul. Am prins-o cu un act de siguranță pe interior cât am putut de discret. Nu era perfect, era departe de perfect, dar era tot ce aveam. Simona mă privise din ușa livingului în timp ce mă pregăteam, cu o expresie pe care nu o puteam citi complet. Ceva între satisfacție și un lucru mai complicat pe care nu știam cum să-l numesc. "Poate e un semn că nu trebuie să te duci," spusese ea. Nu i-am răspuns. Mi-am luat geanta, mi-am dat un ultim ochi în oglindă și am ieșit. Și acum eram aici, în fața generalului Cristian Văleanu, cu umărul drept al uniformei ținut în loc de un act de siguranță și cu inima în gât, iar el mă privea cu o expresie care nu semăna cu nimic din ce mă pregătisem să văd. "Tu ești ea," repetase el, de data asta nu ca întrebare. Și în clipa aceea, pentru prima oară în toată dimineața aceea, am simțit că ceva mult mai mare decât un interviu ratat sau o uniformă tăiată era pe cale să iasă la suprafață. Generalul Cristian Văleanu s-a ridicat de la birou. Nu brusc,
încet, cu o deliberare care părea că îi costă ceva, ca și cum ar fi trebuit să se hotărască în ultima secundă dacă se ridică sau nu. Era un bărbat înalt, cu umerii lați și cu părul tuns scurt, mai alt decât în fotografiile pe care le văzusem în dosarul public al ministerului. Fața lui era în mod normal fața unui om care a luat decizii grele și a trăit cu ele. Acum era fața unui om care vedea ceva ce nu se așteptase să mai vadă. A venit în jurul biroului și s-a oprit la 2 metri de mine. S-a uitat din nou la insigna cu numele meu. Danilă. Tatăl tău, a zis el. Cum îl cheamă? Constantin Danilă. Am răspuns automat cu vocea mea de interviu, egală și controlată, deși înăuntrul meu nu era nimic egal și controlat. Ceva a trecut pe fața lui, o tensiune, o recunoaștere, ceva vechi. Din Buzău? Din Văleni, județul Buzău. A tăcut câteva secunde. Apoi a zis, mai mult pentru el decât pentru mine. Dumnezeu să fie cu noi. Nu am înțeles. Nu aveam de unde să înțeleg atunci. M-am uitat la ofițerul din comisie, un capitan tânăr cu ochelari care nota ceva în dosar. Și am văzut că și el ridicase capul și îl privea pe general cu o nedumerire pe care o ascundea prost. Doamnă doctor Danilă, a zis generalul, revenind la tonul formal, dar cu ceva schimbat în el, ceva care nu mai era la fel ca la începutul interviului. O să vă rugăm să așteptați afară câteva minute. Am ieșit. Coridorul Ministerului Apărării Naționale mirosea a clădire veche și aer condiționat. Am stat pe un scaun de plastic lângă un ghiveci cu o plantă artificială și am privit pereții crem și tablourile cu general din alte epoci. Umărul meu drept pulsa ușor. Acul de siguranță mă înțepase ușor când mă așezasem, un disconfort mic și constant, ca un reminder că totul era greșit în dimineața aceea. Am scos telefonul. Aveam 3 mesaje de la Simona. Primul. Ai ajuns bine? Al doilea, trimis cu 20 de minute mai târziu. Sper că merge ok. Al treilea, trimis cu 10 minute înainte. Mama zice să nu te superi, știi cum e ea, vrea să fii fericită. L-am citit de 3 ori pe ulțul. Mama vrea să fii fericită. Mama care dimineața îmi spusese să nu mai fac scandal. Mama care nu întrebase o singură dată, dar cine a tăiat uniforma? Nu fusese curiozitate, nu fusese investigație, nu fusese îngrijorare pentru mine. Fusese liniștire reflexă. De parcă eu eram problema, nu tăietura din numărul uniformei mele. Am închis telefonul și l-am pus în geantă. Aveam stomacul gol, nu mâncasem dimineața, nu avusesem timp și nici chef. Îmi simțeam degetele reci, deși în coridor era cald. Recunoșteam senzația. Era cum mă simțeam înainte de examene grele în facultate, dar mai rău, pentru că atunci cel puțin știam ce urma. Acum nu știam nimic. Nu știam ce voia generalul să afle. Nu știam ce legătură putea să aibă tatăl meu cu un general de brigadă. Nu știam dacă interviul meu era terminat sau suspendat, sau transformat în altceva. Nu știam de ce sora mea tăiase uniforma mea cu un cuțit în miezul nopții. Și acolo, în coridorul acela cu plante artificiale și aer de arhivă, mi-a venit primul gând limpede al zilei. Simona știa ceva. Nu tăiase din răutate oarbă, nu tăiase dintr-un impuls. Simona era calculată în felul ei, nu inteligentă, ci calculată, cu o logică a ei pe care eu nu o înțelesesem niciodată complet. Tăiase pentru că voia să mă oprească. Și voise să mă oprească pentru că se temea de ceva. De ce? De ce ar fi vrut Simona să nu ajung la acest interviu? Nu am apucat să duc gândul mai departe. Ușa biroului s-a deschis și capitanul cu ochelare a apărut în prag. Doamnă doctor Danilă, vă rog. Am intrat din nou. Generalul stătea la birou, dar de data asta cu un dosar deschis în față. Nu dosarul meu de candidatură, ci ceva mai vechi, cu colțurile îndoite, cu file galbene de vechime. L-a închis când am intrat, dar nu înainte să văd o fotografie prinsă în interior. O fotografie alb-negru, mică, cu oameni în uniformă. Luați loc, a zis el. M-am așezat. Acul de siguranță m-a înțepat din nou. Doamnă doctor, a început el cu vocea aceea joasă și controlată. Am să vă pun o întrebare directă și am să vă rog un răspuns direct. Tatăl dumneavoastră, Constantin Danilă, a lucrat vreodată în structurile militare? Nu, am zis fără ezitare. A lucrat la fabrica de cherestea din Văleni toată viața. S-a pensionat acum 8 ani. Generalul a dat ușor din cap, ca și cum asta confirma ceva, nu îl surprindea.
Dar bunicul dumneavoastră dinspre tată... Și acolo m-am oprit. Bunicul dinspre tată. Gheorghe Dănilă, mort în 1999, când eu aveam 3 ani. Un bărbat pe care nu îl cunoșteam decât dintr-o fotografie prinsă în ramă deasupra dulapului din casa părinților mei. Un bărbat slab, cu privirea serioasă, dar eu nu l-am haine de duminică. A murit când eram mică. Tatăl meu nu vorbise niciodată mult Generalul a pus mâna pe dosarul acela murit de vechi vreme și l-a împins ușor spre mine, fără să-l deschidă. A muncit toată viața și Gheorghe Dănilă a fost locotenent în cadrul Brigăzii 9 Mecanizate între 1971 și 1983, a zis el. A participat la o operațiune în 1979, care, din motive pe care nu le pot detalia acum, a rămas neclasificată oficial până în 2018. Eu eram sublocotenent atunci. Aveam 22 de ani. Gheorghe Dănilă mi-a salvat viața. Coridorul de afară era complet tăcut. Undeva, departe, un telefon suna și nu răspundea nimeni. Nu știam nimic din asta, am spus. Și vocea mea era atât de mică că abia o auzeam. Știu că nu știați. Asta e problema. A făcut o pauză. Dosarul lui Gheorghe Dănilă a fost sigilat la cererea familiei, în 1983, când a ieșit din armată. Nu știu de ce. Tatăl dumneavoastră ar putea ști, dar presupun că nu v-a spus niciodată. Nu îmi spusese. Tata, cu spatele lui stricat și cu amărăciunea lui difuză, cu fabrică de cherestea și cu pensie mică. Tata nu îmi spusese niciodată că tatăl lui fusese ofițer militar. Că bunicul meu, bărbatul din fotografia cu ramă de deasupra dulapului, avusese un trecut pe care îl tăiase complet. De ce contează asta acum? Am întrebat. Generalul s-a uitat la uniforma mea, la umărul tăiat, la acul de siguranță care strângea cusătura. Contează pentru că programul pentru care ați aplicat are o componentă de securitate care implică verificarea background-ului familial pe 3 generații. Numele Dănilă a apărut în baza noastră de date cu un flag, un semn de întrebare legat de dosarul sigilat al bunicului dumneavoastră. Comisia urma să respingă automat candidatura înainte să vedem dosarul complet. S-a oprit. Dar acum că știu cine sunteți, am să cer personal redeschiderea și declasificarea dosarului lui Gheorghe Dănilă, ceea ce înseamnă că interviul dumneavoastră se suspendă temporar, nu se respinge. Există o diferență. Diferența era enormă, dar în momentul acela nu simțeam ușurare. Simțeam altceva, ceva mai greu și mai tulbure. Simțeam că sub picioarele mele se deschisese un strat pe care nu știusem că există. Că familia mea era construită pe o fundație pe care nimeni nu mi-o arătase niciodată. Am ieșit din minister la 11:30. Soarele de iulie lovea asfaltul cu o brutalitate fără nuanțe, iar eu stăteam pe treptele clădirii și nu știam încotro să mă duc. Telefonul vibra în geantă. Simona. Am lăsat să sune. A sunat de 3 ori. Apoi a trimis un mesaj. Cum a mers? Nu i-am răspuns. M-am dus la metrou. M-am urcat în prima garnitură care a venit și am mers până la capătul liniei fără să știu de ce. Aveam nevoie de mișcare. Aveam nevoie de zgomot care să acopere zgomotul din capul meu. Mă gândeam la Simona și la cuțitul ei. Mă gândeam la mama și la nu mai face scandal. Mă gândeam la tata și la fotografia de deasupra dulapului. Știa Simona? Știa despre bunicul Gheorghe? Despre dosarul sigilat? Dacă știa și ea și nu știa eu, atunci cineva mi-ascunsese intenționat ceva. Și dacă mi-ascunsese intenționat, tăietura din uniformă nu mai era un act de răutate capricioasă. Era un act de panică. Simona se temuse că dacă ajungeam la interviu, dosarul bunicului ieșea la suprafață. Dar de ce ar fi speriat-o asta? Garnitura a oprit la depoul militari. Am rămas în scaun până când un navetist în vârstă, cu o plasă de rafie în mână, s-a uitat la mine cu o nedumerire blândă și mi-a zis: Doamnă, s-a terminat linia. Am ieșit. Pe peronul gol al capătului de linie, cu uniforma mea tăiată și cu acul de siguranță înțepându-mă la fiecare mișcare, am scos telefonul și am căutat un număr. Nu al Simonei, nu al mamei, nu al tatei. Am sunat-o pe Dorina Mihalache. Dorina fusese colega mea de cameră în primul an de facultate, înainte să se transfere la drept. Acum era avocat, nu avocat de divorțuri și partaje, ci avocat specializat în drept administrativ și contencios, cu un cabinet mic în Floreasca și cu o reputație solidă pentru că nu se temea de dosare complicate. O sunasem ultima oară de ziua ei în martie, înainte de asta la Crăciun.
Nu eram apropiate în felul în care ești apropiată de cineva pe care îl vezi săptămânal, dar eram ceva mai important. Eram sincere una cu cealaltă. A răspuns la al doilea apel. Raluca? Raluca, ce s-a întâmplat? A simțit imediat că ceva nu era în regulă. Dorina avea instinctul acesta. Nu empatia difuză a oamenilor buni, ci ceva mai ascuțit, mai precis, ca un senzor calibrat după ani de dosare, în care oamenii veneau la ea exact în momentul în care nu mai știau ce să facă. Am nevoie să aflu cum se declasifică un dosar militar sigilat, am zis. Și am nevoie să aflu dacă există o cale legală să oblig pe cineva să-mi spună adevărul despre propria mea familie. Tăcere de 2 secunde. Unde ești? La militari, la capătul liniei de metrou. Stai acolo, vin eu. Nu a venit la militari. M-a sunat înapoi după 10 minute și mi-a spus să mă duc la cabinetul ei din Floreasca, că ea ajunge în jumătate de oră. Am luat metroul înapoi. Am schimbat la Piața Victoriei și am ieșit la Aviatorilor. Aerul de acolo era altul decât la Camil Resu. Mai puțin praf, mai multă umbră de la teii de pe bulevard. Am mers pe jos până la cabinetul ei și m-am așezat pe treptele din față să o aștept. Dorina Mihalache a apărut la 12:15, cu o geantă neagră de piele pe umăr și cu ochelarii de soare împinși pe frunte. S-a uitat la uniforma mea o secundă, la umărul drept, la cusătura prinsă cu ac și nu a spus nimic. Asta era una dintre calitățile ei. Nu comentează înainte să înțeleagă. Am stat în biroul ei 2 ore. I-am spus tot. Tăietura din uniformă, Simona, mama, generalul Văleanu, dosarul lui Gheorghe Dănilă, operațiunea din 1979, dosarul sigilat la cererea familiei în 1983. Dorina a notat, a întrebat, a notat din nou. La final s-a uitat la mine cu stiloul în mână. Bine, a zis. Există o procedură pentru declasificare, legea 182 din 2002, privind protecția informațiilor clasificate, cu modificările ulterioare. Poți depune cerere ca descendent direct al unui militar ale cărui documente sunt clasificate. Durează, dar se poate face. Asta e partea ușoară. Și partea grea? Partea grea e sora ta. A pus stiloul jos. Dacă sora ta știa despre dosarul bunicului și te-a sabotat deliberat ca să nu ajungi la interviu, asta e o problemă pe care nu o rezolvă niciun avocat. Asta trebuie să o rezolvi tu, cu familia ta. Știam că are dreptate și tocmai de aceea era mai greu. Am plecat din cabinetul Dorinei la 2 după amiaza, cu un număr de dosar, cu o listă de acte necesare și cu o hotărâre pe care nu o mai simțisem niciodată față de propria mea familie. Nu mai așteptam să mi se spună adevărul. Aveam să-l iau eu. Am sunat-o pe mama de pe stradă. Mama, mă întorc la Văleni mâine. Vreau să vorbesc cu tine și cu tata împreună. Și vreau să fie și Simona acolo. Ce s-a întâmplat la interviu? Simona mi-a zis că a ieșit repede și n-ai mai sunat-o. Mâine, mama. Vorbim mâine. Am închis înainte să mai poată spune ceva. Simona era încă în garsoniera mea când m-am întors. Stătea la masă cu cafeaua în față și cu telefonul în mână și când am intrat s-a uitat la mine cu acea expresie a ei, nu vinovăție, nu scuze, ci o expectativă precaută, ca un om care așteaptă să vadă ce a ieșit din ce a făcut. Cum a mers? A întrebat. Am pus geanta pe scaun, m-am așezat în fața ei. Bobiță venise la mine imediat, ghemuindu-se lângă picioarele mele. Simona, am zis, știi ceva despre bunicul Gheorghe, despre armată, despre dosarul lui? Expresia ei s-a schimbat, doar puțin, o tensionare în jurul ochilor, o fractură mică în masca aceea precaută. Nu știu despre ce vorbești. Ba știi, și o să-mi spui mâine acasă, în față cu mama și cu tata. Sau o să afli că procedura de declasificare a dosarului lui Gheorghe Dănilă a fost deja inițiată de un avocat și că tot ce era sigilat va fi în câteva luni document public. A tăcut. Ai tăiat uniforma mea cu un cuțit. Am continuat. Și vocea mea era acum stabilă, în felul în care era stabilă când anesteziasem un pacient anxios. Controlată, fără tremur, cu intenție. Nu din răutate, din frică. Și mă interesează de ce te-ai temut atât de tare. Simona s-a uitat în cana de cafea. Degetele i s-au strâns ușor pe toartă. Nu era pentru mine, a zis ea în cele din urmă. Vocea ei era mai mică decât o auzisem vreodată. Atunci, pentru cine? Nu mi-a răspuns în seara aceea.
A plecat a doua zi dimineața de vreme, cu bobiță în lesă și cu o privire pe care nu o înțelegeam încă. Dar plecase spre gară, spre Văleni. Și eu am luat trenul de la ora 9. Casa din Văleni mirosea a supă de pui și a lemn vechi, cum mirosise toată viața mea. Mama stătea în bucătărie, tata pe scaunul lui de lângă fereastră cu o carte pe genunchi, Simona pe canapea cu bobiță lângă ea. Familia mea completă, în casa în care crescusem. Ar fi trebuit să fie ceva liniștitor. Nu era. M-am așezat la masă și am pus în față o singură întrebare. Cine știa că bunicul Gheorghe a servit în armată și de ce mi-ați ascuns? Tata a închis cartea încet. Mama a oprit aragazul. Simona s-a uitat pe geam. Tata a vorbit primul. Constantin Dănilă, cu spatele lui stricat și cu amărăciunea lui de ani. Tata a vorbit cu vocea unui om care ținuse ceva greoi prea mult timp și care în cele din urmă îl punea jos. Tatăl meu a cerut singur să se sigileze dosarul, nu noi. El. În 1983, când a ieșit din armată, a semnat o hârtie prin care cerea ca toată activitatea lui militară să fie clasificată și să nu apară în niciun document public. Eu aveam 12 ani atunci. Nu înțelegeam. Când am crescut și am întrebat, mi-a spus că operațiunea la care participase a costat vieți și că nu vrea ca numele lui să fie legat de ea niciodată. Ce operațiune? Am întrebat. Nu mi-a spus niciodată exact. A murit fără să-mi spună. A ridicat privirea spre mine. Știam că dacă depui dosar la minister, o să apară verificarea. Și am crezut că o să fii respinsă automat și o să fii rănită. Nu am știut că se poate cere declasificarea. M-am uitat la Simona. Și tu? Tu de unde știai? Simona și-a mutat privirea de la geam spre mine și atunci a spus lucrul pe care nu-l așteptasem. Gică știa. Soțul meu. Are un văr care lucrează la arhivele ministerului de când era angajat civil acolo. Acum 2 ani, vărul lui a văzut întâmplător numele Dănilă într-o bază de date și i-a spus lui Gică, care mi-a spus mie. Ne-a zis că dosarul e sigilat și că dacă cineva din familie face o cerere care declanșează verificarea, ar putea ieși informații despre operațiunea aceea, că ar putea fi complicat. Complicat cum? Nu-mi venea să cred ce auzeam. Bunicul a murit în 1999. Ce-ar putea fi complicat acum? Nu pentru bunic. Simona s-a uitat la mâinile ei. Vărul lui Gică lucrase la arhivă. Văzuse că în același dosar cu bunicul Gheorghe mai era un alt nume, un om care era în viață, un om cu o funcție importantă, și că dacă dosarul se deschidea, și el ieșea la suprafață. Gică s-a temut că dacă iese la suprafață, omul acela ar putea crea probleme pentru vărul lui, care nu ar fi trebuit să vadă dosarul. Liniște deplină în bucătărie. Mama s-a așezat pe scaun cu mâinile în poală. Deci ai tăiat uniforma mea, am spus rar, ca să protejeze angajarea unui om pe care nici nu-l cunoșteam, soțul tău și cumnatul soțului tău. Voiam să te protejez și pe tine, a zis ea. Dacă dosarul ieșea și omul acela era important, nu știam ce se întâmpla cu candidatura ta. Simona. Am rostit numele ei și mi-am simțit vocea schimbată. Nu mai era vocea de anestezist calm. Era ceva mai vechi, mai obosit. Eu am mers la un interviu pentru care mă pregătisem 3 luni, cu uniforma tăiată, cu un act de siguranță în umăr, în fața unui general de brigadă. Nu m-ai protejat. M-ai umilit. Și ai ales să faci asta în loc să-mi spui pur și simplu adevărul. Ea nu a răspuns. Nu era un răspuns la asta. Am stat la Văleni până seara. Am mâncat supa mamei în tăcere. Tata nu a mai deschis cartea. Bobița a stat toată ziua lângă mine, cu capul pe labele din față, urmărindu-mă cu ochii lui bătrâni. Înainte să plec, l-am luat pe tata deoparte în ogradă, lângă liliacul uscat de pe prispă. Tată, i-am zis, o să depun cererea de declasificare. O să aflu ce a făcut bunicul Gheorghe. Și dacă este ceva care trebuie știut, o să știm. S-a uitat la mine îndelung, apoi a dat din cap, o singură dată. Un gest care nu era aprobare sau dezaprobare, ci ceva mai simplu, recunoaștere. Știu, a zis. Ar fi trebuit să facem asta de mult. Cererea de declasificare a dosarului lui Gheorghe Dănilă a fost depusă prin cabinetul Dorinei Mihalache în prima săptămână din august. Generalul Văleanu a susținut personal solicitarea cu un memoriu intern. Procedura a durat 4 luni. În noiembrie, dosarul a fost declasificat parțial.
Am citit documentele într-o sală de arhivă de la minister, cu un ofițer de securitate prezent și cu mâinile ușor tremurânde. Operațiunea din 1979 fusese o misiune de recuperare a unor ofițeri români blocați pe teritoriul iugoslav în urma unui incident diplomatic. Gheorghe Dănilă acoperise retragerea grupului, rănit la umărul stâng, și refuzase evacuarea până când ultimul om din echipă traversase granița. Unul dintre oamenii pe care îi salvase era sublocotenentul Cristian Văleanu. Dosarul fusese sigilat nu pentru că operațiunea fusese ilegală, ci pentru că implicase colaborarea cu servicii de informații străine, o sensibilitate diplomatică din altă epocă, irelevantă acum.